Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip pe canalul Freshlik. Nu știu câți dintre voi se așteptau să se întâmple așa ceva, mai ales că ultimele dăți am spus că nu o să mai joc Metin, dar sincer să fiu, stând și plictisindu-mă acut în ultimele zile, am dat de niște oameni super pe YouTube care jucau Metin și a zis că de ce nu, hai să mă apuc să mă mai joc și eu. Merge așa niște Metin de plictiseală ca în vremurile bune, dar păi cum să nu meargă? Bun, pentru început aș vrea să îi mulțumesc pentru micuțul ajutor a lui Vlad FortiG YouTube. M-a ajutat cu 10k și 2 blindaje. Da, poate că nu pare mult, dar gestul contează, știți cum se spune, gestul contează. Îl avem alături de noi pe aici prin împrejurim pe Radbag sau TechPC. Suntem pe Metin 2ro, Sfântul Metin 2ro, am zis să-i mai dau o șansă că poate o fi mai bine. Din câte am văzut încă e plin de hackeri, dar să sperăm că nu o să avem probleme cu ei. Uite așa, suntem pe serverul nou, pe TBD, n-am înțeles nici în zi de azi care e faza cu numele ăla. De ce ai pune serverul la un nume? Bineînțeles că normal că da. De ce ai pune numele la un server TBD? Din auzite, ci că primul care face level 105 alege numele la server sau se pune la server numele lui sau ceva de genul, habar n-am, nu știu. Am auzit, nu-mi săriți în cap doar din ce am auzit. Bun, hai să vedem ce o să facem în seria asta, cam ce am făcut de fiecare dată. O să ne jucăm, o să creștem, o să vorbim despre chestii, trestii, vrăjeli, alandala. TechPC are buguri. Radbag, hai să spunem Radbag. O pungă de șobolan. Ok, pungă de șobolan. Bine, fie. Torță de oțel plus 0, ce asta e delican. Nu-mi trebuie. Și că de la 6 la 8 pic autorizația, așa că eu o să stau și o să-mi continui să-mi beau cafeaua și o să farmez. Dacă cumva și voi jucați pe ro, pe serverul ăsta nou, cel mai probabil o să mă găsiți pe aici prin map 1, stând și bătând chestii și bând cafea. Bine, voi nu o să vedeți că eu beau cafea, dar de fapt eu în spatele monitorului o să beau o cafea. Sau două. Them jokes, man, them jokes. Încă fac niște teste cu OBS-ul, s-ar putea să mai blocheze, deocamdată văd că nu se blochează și bine ar face să rămână așa. Am sarcina de început. Să omor 10 câini înainte să mă omoare ei pe mine. Ar cam fi cazul să-i bat și eu înainte să mă bate ei pe mine. O să facem toate misiunile. Bineînțeles că acum o să sară unii oameni pe mine să zică: Fresh, dar ce se întâmplă cu tine? Dar de ce te joci Metin? Fresh, este un joc de copii Metin-ul. Nu știu ce, pana mea, în sus și în jos. Bă, sincer, nu-mi pasă cum îl consideră lumea. Dacă mie îmi place un joc, pur și simplu stau și mă joc. Chiar nu-mi pasă de părerile altora că Metin nu e joc de copii. Ești handicapat dacă joci Metin. Cum dracu să joci Metin, bă, ești nebun. Dacă mie îmi place un joc, poate să fie și îmbracă păpuși pe web. Dacă îmi place, tot mă joc. Bine, bă, ăla nu-mi place, dar totuși. Ca idee. Da, deci oricum ar fi privit Metin în comunitate, I don't care, I don't give a fuck. Asta e premiza mea pentru jocuri. Nu-mi pasă ce zice lumea, pot să fie cel mai pro joc din lume posibil. Dacă mie îmi place, eu mă joc. Pentru că, până la urmă, e timpul meu liber, e distracția mea. Nu se joacă altul în locul meu ca să vină să comenteze. Nu? Am dreptate? Am sau n-am? Aș avea dreptate sau n-am? Bun, bă, de când am mai jucat eu ro, s-au băgat o grămadă de chestii noi, o grămadă de sisteme, chestii, vrăjeli, lever. S-a băgat un levier la animale, da.
S-a băgat levelul la mobi, aparent în fața numelui. Da, ceva mai mult lag. Nimic interesant. Da, ceva mai mult lag. Da, mai am mult. Încă un câine. S-ar putea să am vocea ciudată pentru că aparent m-am răcit. De ce nu? Chiar era și cazul să mă răcesc. Eu sper să nu se audă foarte nasol. Sarcină 2 îndeplinită. Dă-mi un călugăr cu 2 KPV, te rog. Mersi, apreciez, chiar credeam. Un moment chiar am avut speranța că poate îmi dă și el ceva bun, dar e Metin, nu face prea multe. Doar nu vă aștepta să-mi dea călugări din prima, cu 2 KPV. Și 15 sabe, 15 2 mâini, pumnal și alte chestii. Oh, bun, level 3. Comandă start, la asta parcă îmi dădea de la scut sau coif, chiar coif. Da, îmi dă scut, chiar coif. Lup flămând. Unde găseam lup flămând? Pe aici pe undeva, prin împrejurim parcă. Alte noutăți, nu știu, o să apară episoade zilnic, după cum v-am promis și în ultimul episod de Fresh vs. Wild. Lup flămând. Acum, episoadele o să fie uploadate după masa, așa că stați cu ochii geană pe canal, după masa, dacă vreți să le vedeți, pentru că după masa o să fiu acasă, de dimineața de la 10 până la cât? Până la 6, 7, încă nu știu, o să fiu la muncă, după aia când vin acasă, pe la 6, 7, o să mă apuc și eu de filmat. Și cel târziu pe la 7-8 o să fie postate. Știu că voi aveți școală și mai greu cu timpul de uitat la episoade, dar totuși eu zic că dacă le postez în jur de ora 7-8, nu vă culcați voi la 9. Deci asta pot să bag mâna în foc și în jar, că nu vă culcați voi la ora 9. Bun, cred că ar cam fi că o să stau și eu cu spatele drept, că mă cam doare spatele. Am renunțat la webcam pentru că programele mele de filmat fac figuri. Dacă vreau să adaug webcam, până nu îmi cumpăr câțiva RAM în plus, nu o să fac facecam prea curând. RAM o să-mi cumpăr cel târziu la finalul lunii. Direct primul salar, intru pe pisighere și îl cheltui pe tot. Că doar ce pot să fac eu cu bani, adică pana mea. De ce i-aș ține când pot să-i cheltui pe chestii? Și că tot vorbeam de cafea, mi-am făcut o cafea extraordinar de bună. Nu vreți să știți cât e de bună? Nu vrei să știți. Mi-a picat o licoare roșie. Bun. Bă, e plin de hackeri, nu știu de ce. Hai, dă-te în măta. Bravo, bă. Și eu sunt deștept, mă bag peste ăsta în 7000 de mobi, că eu sunt Batman, fiul lui Chuck Norris și sunt neam cu ceva boxer thailandez. De ce nu? I mean, why not? Măcar furăm yang. Avem 10k400, sunt bogat, o să-mi iau direct Oțel plus 9 de bani ăștia. Nu fi nebun. Bă, într-o oarecare măsură și fel, sincer mi-era dor să mă joc pe RO. Mi-era dor să fie un server nou pe care să nu-i văd pe toți cu iteme plus 9 de la început și să mă apuce spumele și alte chestii. Mai am mulți ăștia de bătut, 3 fix pe ăștia, hai. Hai, tată, hai. Haide, mă, hai, mor, mă, hai, mă, așa-i, mă. Vezi că știi. Bă, de când m-am mutat în Cluj am început să adopt din accentul ăsta ardelenesc, pur ardelenesc, care sună un pic ca moldovenește, dar nu trebuie să știe nimeni. Așa că probabil câteodată o să mai scap câte un cuvânt de ăsta pe care nu obișnuiam eu să-l folosesc înainte. Bă, cât avem, mă? Level 3 și 2 bulină. Ei bine. For starting, it's so good. Mă bătea gândul, nu știu câți dintre voi mai țineți minte de pe canalul vechi. Mă apucasem eu la un moment dat de o serie de Metin în engleză. Jucam Metin 2 UK. În engleză, tată, și nu știam cum se zice la poțiune.
în engleză. Nici acum nu știu cum se zice la poțiune în engleză. De fapt cum se pronunță, nu că nu știu cum se zice. Nu știam eu cum se pronunță și mă tot chineam acolo în episod. Potion, chestii. Da, frumoase vremuri. Oiu, Young mult, dă-mi-l pătat încoa. Dă-l încoace. Sunt curios dacă o să reușim să facem ceva pe serverul ăsta. Nu am de unde să-mi dau iteme, nu am de unde să fac nimic pentru că restul conturilor mi-au fost sparte. La fel și contul de e-mail și contul de Steam. Aș spune ceva de persoana care l-a născut pe tipul care mi le-a spart, dar na, fie pierderea mea câștigului. Așa. Asta e, viața merge înainte. This is it. Dacă descarc toate tâmpenile de pe internet să-mi fie învățătură de minte și dacă stau fără antivirus, na, ce se poate întâmpla? Uite că ne-a dat și nou un PM Vlad. Zi salut to my people. Pe Opel. Bun, mă. Mai nu mă bate și limba engleză și tastatura. La pachet, amândouă așa. Direct bonus. Îmi dă o palmă limba engleză și un cap în gură tastatura. Direct combo. Level 4. Apoi nu știu ce vreau să zic. Așa, în felul ăsta cu crescutul e ora 5. Într-o oră cred că fac eu level 10 și ceva iteme plus 4 să sparg pietre. Stați voi chill, mă. Că stă fresh-ul să joace, nu fiți nebuni. Asta a sunat prea cu copyright. O să pun ceva music pe fundal. Uite un hacker de în măsă. Ce mi-ar place să am GM, să am așa un cont, știi, eu să mă joc pe un cont și să-mi dea ăștia un cont de GM, numai să intru să le dau bani la ăștia. Cred că ar fi cea mai mare satisfacție de pe lume. Dau bani la toți retardații. Lume, vă salută Vlad. Salutați și voi lume la Vlad. Da, un tip foarte de treabă. Azi am dat de el pe YouTube. Face o treabă super. O să vă las și linkul lui în descriere, în caz că vreți să treceți pe la el și v-aș îndemna să treceți pe la el. Am primit o notificare de la Facebook, a postat pe ceva grup că face livestream și eu zic, o să intru să văd care e treaba. Am văzut că e cu serverul ăsta nou și de vreo câteva zile tot urmăresc oameni care au serii pe serverul ăsta nou. Hai să vedem care-i treaba. Și am văzut că băiatul chiar face chestii interesante, chestii ca lumea și ăsta e destul de retardat. Cred că face cum făceam eu pe vremuri. Înainte de fuzio, de mult când era M2 Bob în floare, luam hack-ul, băgam vreo 2-3 conturi și lăsam conturile să bată, plecam afară. Și mă mai trezeam în unele zile că veneam acasă, lăsam contul să-l batici la level 25, veneam acasă, el avea tot 25, nici măcar jumătate de bulină făcută că murise. Cred că așa e și tipul ăla, își lasă hack-ul să bată și mă duc afară, beau un suc, și când vin acasă tot aia e. What the fuck? Bă, iar mi-a dat un cap în gură tastatura. Incredibil. Treaba e că trebuie să mă întind pe lângă microfon, să bag mâna printre ceașca de cafea și abisul de pe masă, printre 5 monitoare, 7, 4, 2 dulapuri și abia atunci ajung și eu la tastatură. Deci ceva de genul e pe biroul meu. E o adevărată catacombă. E mai rău decât ai băga mâna într-o scorbură de șarpierme. Șarpierme? Ce? Șarpe vierme? Ueu. Da, azi destul de retardat de la o vreme, mă gândesc numai la tâmpenii. De când m-am mutat singur, mă gândesc numai la tâmpenii, nici că sunt ultimul om. Da, nu-i problemă. Nota esta problema. Cred că mai filmez un episod pe la 6. Când stau și sparg pietre și
Hai o să ne băgăm peste ăsta. Ce mamă naibii, dă-te în măta cu hack-ul tău. Crezi că eu nu pot să bat sau ce? Las aici, îmi pun telefonul pe space și uite așa crește și fresh. Ăsta așa are level 10 și bate pe toți. N-am eu niciun stres. Sunt curios cu ce hack bat ăștia, cu peleu sau cu bobu. Nu știu dacă mai merge mod peleu. La acum vreo anul trecut sau când naiba a fost eventul cu mingile de Cupa Mondială sau ce naiba a fost. Atunci aș țin minte că băgasem și eu peleu. Băteam la mingi, făceam câte 50 de milioane pe zi. Da, vremuri. Vremuri și vremuri. Bă, eu v-am lăsat aici, au trecut 15 minute, nu vreau să mă lungesc. Eu am fost fresh, minunile există, m-am întors pe Metin 2 Ro. Tbm, tbm. Cum sună numele ăsta? Tbm. Pe ce să vreau pe tbm. Bun, eu am fost fresh, ne vedem în episodul viitor. Nu uitați de un like și un subscribe dacă v-a plăcut. O zi cât mai bună în continuare. La revedere tuturor, bie. Bun, la revedere tuturor, bye bye.